Totul a început cu o noapte tăcută și un apel urgent. Ceea ce părea a fi doar o problemă tehnică ascundea semne de sabotaj. Investigând firele tăiate, el și-a dat seama că se afla în centrul a ceva mult mai mare. Și în clipa în care privirea i s-a intersectat cu cea a acelei femei hotărâte, destinul său a început să se schimbe pentru totdeauna. Dacă această poveste te-a captivat, nu uita să te abonezi la canal și să ne spui din ce oraș ne urmărești. Continuăm. Noaptea în Mamaia avea acea tăcere apăsătoare care există doar atunci când lumea încă nu s-a trezit. Era exact ora 4 dimineața când Luca Popescu a traversat drumul întunecat, geanta sa cu scule lovindu-i ușor spatele la fiecare pas. Lumina lanternei de pe frunte îi spinteca bezna, luminând poteca de pământ care ducea spre poarta principală a resortului Litoralul de Aur, unul dintre cele mai luxoase complexuri de pe întreg litoralul românesc. Luca cunoștea acel traseu pe de rost, îl parcursese de sute de ori în ultimii ani, dar în acea dimineață ceva era diferit. Poate era oboseala acumulată, poate era amintirea Mariei dormind la vecina, sau poate era doar intuiția că acea zi va schimba totul. Nu plănuise să fie acolo. De fapt, după o tură dublă la firma unde lucra, tot ce își dorea Luca era să se întindă lângă fiica sa și să doarmă câteva ore înainte de a o lua de la capăt. Dar telefonul a sunat la 3:30 dimineața, iar la celălalt capăt al firului era Marian, vechiul său coleg de muncă, cu vocea încărcată de disperare. O pană de curent lăsase întreaga aripă premium a resortului fără energie electrică, iar tehnicianul de serviciu pur și simplu nu reușea să rezolve problema. Oaspeții erau furioși, administrația era în panică, iar Marian l-a implorat pe Luca să-l ajute, fiind singurul electrician pe care îl cunoștea capabil să rezolve probleme complexe în toiul nopții. Luca a ezitat, s-a gândit la Maria, la cum se va trezi peste 3 ore și el nu va fi acolo să-i facă codițele pe care le iubea atât de mult, să-i pregătească laptele cald cu cacao așa cum îi plăcea ei. S-a gândit la promisiunea pe care și-o făcuse Sieș, de a nu mai pune niciodată munca mai presus de fiica sa. Dar apoi Marian a menționat că plata va fi generoasă, suficientă, pentru a acoperi rechizitele școlare de care Maria avea nevoie la începutul lunii următoare, iar Luca a simțit povara familiară a responsabilității strângându-i pieptul. A spus da și a îmbrăcat uniforma deja uzată de timp, a sărutat-o pe frunte pe fiica sa adormită și a ieșit în noapte. Când a ajuns la resort, Luca a fost întâmpinat de Marian, care părea mai agitat decât ar fi justificat situația. Au mers rapid pe coridoarele pustii, trecând pe lângă grădini îngrijite cu meticulozitate și piscine care străluceau sub lumina lunii. Aripa Premium se afla în partea cea mai îndepărtată a complexului, un ansamblu de apartamente de lux cu vedere privilegiată la mare. Când au ajuns la camera tehnică, Luca și-a dat seama imediat că ceva nu era în regulă. Nu era doar o pană de curent obișnuită. Cineva umblase în mod deliberat la circuite. Firele erau tăiate cu precizie, nu rupte de o suprasarcină. Conexiunile fuseseră desfăcute metodic, aproape chirurgical. Luca a simțit un fior rece pe șira spinării. Acesta nu era un accident, era sabotaj. S-a uitat la Marian, care și-a ferit privirea, și în acel moment Luca a înțeles că intrase în ceva mult mai mare decât o simplă problemă electrică. Dar era deja acolo, acceptase deja și avea treabă de făcut. În timp ce Luca examina daunele și plănuia mental reparațiile necesare, ușa camerei de control s-a deschis cu putere. O femeie a intrat și, chiar și în penumbra luminată doar de lanternele de urgență, prezența ei a umplut spațiul. Era înaltă, elegantă, cu părul închis la culoare, prins într-un coc impecabil, chiar și la acea oră târzie. Purta un sacou bleu marin peste o bluză albă, pantaloni office și tocuri care răsunau pe podeaua de ciment. Dar privirea a fost primul lucru pe care Luca l-a observat. O privire obosită, neîncrezătoare, încărcată de o autoritate care venea de la cineva obișnuit să comande, dar și de la cineva obosit să o facă singur. Beatrice Ionescu avea 32 de ani și purta pe umeri povara unui imperiu. Moștenise grupul de afaceri de la părinții ei cu doar 8 luni în urmă, după ce îi pierduse într-un accident de barcă în timpul unei călătorii de afaceri.
De atunci, viața ei fusese o succesiune nesfârșită de ședințe, decizii dificile și senzația constantă că era testată de toți cei din jur. Resortul Litoralul de Aur era bijuteria coroanei companiei, proiectul pe care părinții ei îl iubeau cel mai mult și ar fi făcut orice pentru a-l proteja. "Dumneata ești tehnicianul care a venit să rezolve problema," a spus ea, nu ca o întrebare, ci ca o constatare. Vocea îi era fermă, dar Luca a detectat ceva sub suprafață, o fragilitate ascunsă sub straturi de control. Luca a încuviințat, ștergându-și mâinile pe pantalonii uniformei, înainte de a-i le întinde pentru a o saluta. "Luca Popescu, doamnă. Am venit imediat ce am primit apelul." Beatrice s-a uitat la mâna întinsă pentru o clipă care a părut mai lungă decât a fost, în realitate apoi a strâns-o scurt. "Beatrice Ionescu, sunt proprietara resortului." Și-a încrucișat brațele, ochii parcurgând camera de control, ca și cum ar fi căutat ceva anume. "Trebuie să știu exact ce s-a întâmplat aici și trebuie să știu dacă pot avea încredere că vei repara totul fără a cauza și mai multe probleme." Luca a simțit neîncrederea din cuvintele ei ca o palmă peste față. A înțeles ce insinua, că poate era parte din problemă, că poate era acolo cu intenții ascunse. Furia i s-a urcat fierbinte în piept, dar a înghițit-o, nu era prima dată când era judecat după aparențe, după uniforma simplă, după originile umile. "Doamnă," a spus el, păstrându-și vocea calmă, "lucrez în domeniul electricității de 15 ani. Niciodată nu am stricat ceva intenționat și nu voi începe acum, dar trebuie să știți un lucru." A arătat spre firele tăiate. Asta nu a fost un accident. Cineva a sabotat sistemul în mod deliberat. Chipul lui Beatrice a pălit vizibil chiar și în lumina slabă a lanternelor. S-a apropiat, privind unde arăta Luca, și el a văzut momentul exact în care realitatea a lovit-o. "Ești sigur?" a întrebat ea și pentru prima dată vocea i-a tremurat ușor. Luca a încuviințat. "Absolut. Aceste fire au fost tăiate cu o unealtă adecvată, iar aceste conexiuni au fost desfăcute de cineva care știa ce face. Nu a fost vandalism de amator." Beatrice a închis ochii pentru o clipă lungă, iar Luca i-a văzut umerii căzând aproape imperceptibil. Când i-a deschis din nou, era ceva diferit acolo, o decizie care se lua. "De cât timp ai nevoie pentru a repara?" a întrebat ea. Luca a calculat mental. "Cam 3 ore, dacă am tot materialul necesar. 4, ca să fiu absolut sigur că totul e în regulă." "Fă ce e necesar," a spus Beatrice, și apoi surprinzător a adăugat, "te rog." Acel singur cuvânt, rostit cu o vulnerabilitate autentică, a schimbat ceva în aerul dintre ei. Luca a încuviințat, deschizându-și deja geanta și începând să lucreze. Beatrice nu a plecat, a rămas acolo observând în tăcere, iar Luca a simțit greutatea acelei priviri în timp ce muncea. Orele următoare au trecut într-o tăcere punctată doar de sunetul uneltelor, al firelor reconectate și de oftatul ocazional al lui Beatrice. Luca lucra cu precizia cuiva care făcea asta de atât de mult timp, încât devenise o extensie naturală a corpului său. Mâinile sale bătătorite și marcate de mici cicatrici de la șocuri vechi se mișcau cu siguranță și delicatețe. Beatrice privea fascinată. Era ceva aproape poetic în felul în care lucra, o dedicare care depășea profesionalismul. Când prima lumină a zorilor a început să coloreze cerul în roz prin ferestrele mici ale camerei tehnice, Luca s-a ridicat în sfârșit, ștergându-și sudoarea de pe frunte. "E gata," a spus el. "Pot să testez acum, dacă doamna autorizează." Beatrice a încuviințat, iar Luca a acționat siguranțele principale. Luminile din camera de control au pâlpâit înainte de a se aprinde complet, iar prin monitoare au putut vedea luminile aripii premium revenind la viață una după alta. Un zâmbet mic, aproape timid, a apărut pe chipul lui Beatrice. "Mulțumesc," a spus ea, și de data aceasta era o recunoștință autentică în vocea ei. Luca a ridicat din umeri, începând să-și strângă uneltele. "Mi-am făcut doar treaba, doamnă." Beatrice a clătinat din cap. "Nu. Ai făcut mai mult de atât. Mi-ai arătat ceva important în seara asta." Luca a privit-o, confuz, iar Beatrice a continuat. "Ai fi putut pleca atunci când am fost nepoliticoasă cu tine. Ai fi putut să mă lași aici cu neîncrederea și problemele mele. Dar ai rămas
Și ai muncit cu dedicare, chiar fără să știi dacă voi plăti, chiar fără să știi dacă te voi crede în legătură cu sabotajul. Asta spune multe despre cine ești. Luca a simțit cum i se înroșește fața. N-a fost nimic, a murmurat el. Aveam nevoie de bani, deci... Beatrice l-a întrerupt cu un gest al mâinii. Nu deprecia ceea ce ai făcut cu falsă modestie. A deschis geanta și a scos un carnet de cecuri. Când Luca a văzut suma pe care o scria, ochii i s-au mărit. Doamnă, asta e mult mai mult decât e ceea ce meriți pentru munca de urgență, pentru competență și pentru onestitate, l-a întrerupt din nou Beatrice, întinzându-i cecul. Luca a luat hârtia cu mâini tremurânde. Acea sumă reprezenta 3 luni din ceea ce câștiga el în mod normal. Reprezenta siguranță, reprezenta posibilitatea de a-i cumpăra Mariei nu doar rechizitele școlare, ci și acea rochie pe care o văzuse în vitrină și o menționase timid. Reprezenta faptul că nu trebuia să aleagă între a plăti chiria sau a cumpăra suficientă mâncare. Mulțumesc, a spus el și vocea i-a ieșit mai răgușită decât intenționase. Beatrice a încuviințat, dar apoi a ezitat, ca și cum ar fi vrut să mai spună ceva. Domnule Popescu, a început ea, iar Luca a întrerupt-o blând. Puteți să-mi spuneți Luca? Beatrice a zâmbit ușor. Luca, trebuie să știi că voi investiga ce s-a întâmplat aici. Și când voi descoperi cine se află în spatele acestui lucru, vor exista consecințe. A făcut o pauză. Ai experiență și cu sistemele de securitate? Luca a încuvințat lent. Am o oarecare experiență, da. Am lucrat la instalarea de camere și alarme timp de câțiva ani. Beatrice și-a mușcat buza de jos, o expresie gânditoare traversându-i chipul. Ai fi dispus să faci o evaluare completă a sistemului de securitate al resortului? Nu acum, desigur, dar poate mâine. Sau poi mâine. Când poți? Voi plăti tariful tău normal de consultanță. Luca știa că ar trebui să spună nu. Știa că intra în ape periculoase, că acea femeie venea dintr-o lume complet diferită de a sa, că nimic bun nu putea ieși din implicarea în problemele cuiva atât de sus pe scara socială. Dar era ceva în ochii ei, o singurătate pe care o recunoștea pentru că vedea aceeași singurătate reflectată în oglindă în fiecare dimineață. Așa că s-a auzit spunând, pot veni mâine după amiază. Trebuie să o las pe fiica mea la școală dimineața, dar după ora 2 sunt liber. A fost prima dată când Luca a menționat-o pe Maria și a văzut ceva schimbându-se pe chipul lui Beatrice. Ai o fiică?" a întrebat ea și era un ton diferit în vocea ei, mai blând. Luca a încuviințat, scoțând portofelul din buzunar și arătându-i fotografia pe care o purta acolo. Maria are 6 ani, e totul pentru mine. Beatrice a privit fotografia pentru o clipă lungă, iar Luca i-a văzut ochii strălucind cu ceva ce ar fi putut fi lacrimi reținute. E superbă, a spus Beatrice încet. Ești norocos. Luca a pus portofelul la loc. Sunt. Mi-am pierdut soția când Maria avea 2 ani, așa că suntem doar noi 2. Dar ne descurcăm. Îmi pare rău, a spus Beatrice, și Luca și-a dat seama că îi părea rău cu adevărat. Mi-am pierdut părinții acum 8 luni, așa că înțeleg puțin ce înseamnă să încerci să mergi mai departe când pământul îți fuge de sub picioare. S-au privit pentru o clipă care s-a întins, o înțelegere tăcută trecând între 2 străini care purtau poveri similare. Apoi Beatrice și-a adres glasul, revenind la o postură mai formală. Mâine la 2, atunci. Poți veni pe la intrarea principală și să întrebi de mine la recepție. Luca a încuviințat, luându-și geanta. Pe mâine, Beatrice. A fost prima dată când i-a folosit doar prenumele, fără doamnă, și amândoi au observat intimitatea accidentală a acelei scăpări. În timp ce Luca se întorcea pe drumul acum luminat de zorii zilei, nu și-o putea scoate pe Beatrice Ionescu din minte. Nu, era doar frumusețea ei, deși era incontestabil de frumoasă. Era ceva mai profund, era recunoașterea unui suflet la fel de obosit, la fel de singuratic, la fel de hotărât, să nu se prăbușească sub greutatea responsabilităților care păreau prea mari pentru o singură persoană. Și în timp ce soarele răsărea peste Mamaia, Luca Popescu nu știa încă, dar tocmai o cunoscuse pe femeia care îi va schimba viața pentru totdeauna. Îți place această poveste?
Spune-mi ce părere ai despre ea și cum crezi că se va termina. Luca a ajuns acasă când Maria era deja trează, stând la masa din bucătărie cu vecina, doamna Cecilia, care avea grijă de ea ori de câte ori era nevoie. Fetița avea părul șaten ciufulit, ochii încă somnoroși, dar chipul i s-a luminat complet când l-a văzut pe tatăl ei, intrând pe ușă. "Tati!" a strigat ea, sărind de pe scaun și alergând să-l îmbrățișeze. Luca a luat-o în brațe, simțind cum oboseala ultimelor ore se topește puțin în căldura acelei îmbrățișări strânse. "Scuze că n-am fost aici când te-ai trezit, prințeso," a murmurat el în părul ei. "A trebuit să lucrez." Maria s-a îndepărtat puțin pentru a-l privi pe tatăl ei în față, mânuțele ei mici cuprinzându-i chipul cu seriozitate. "Ești foarte obosit, tati. Ochii tăi sunt roșii." Luca a zâmbit, atingându-i nasul cu al lui. "Sunt bine. Și ia uite." A pus-o pe fetiță jos și a scos cecul din buzunar. "Am câștigat niște bani în plus azi. Știi ce înseamnă asta?" Maria a făcut ochii mari. "Rochița albastră?" a întrebat ea, abia reușind să-și stăpânească entuziasmul. Luca a încuvințat, iar fetița a început să sară prin bucătărie. Rochița albastră, rochița albastră!" Doamna Cecilia a zâmbit, clătinând din cap. "Fetița asta merită toate bucuriile din lume." "Și tu la fel, Luca. Muncești prea mult." După ce doamna Cecilia a plecat și Maria era gata de școală, Luca a luat-o de mână până la stația de autobuz. Pe drum, Maria nu se oprea din vorbit despre școală, despre noua profesoară care preda științele într-un mod distractiv, despre colegul care împărțise pachetul cu ea în ziua precedentă. Luca asculta totul cu atenție, punând întrebări, râzând la momentele potrivite, dar mintea lui se întorcea mereu la acea cameră de control, la firele tăiate, la ochii obosiți ai lui Beatrice Ionescu. "Tati," a spus Maria deodată, trăgându-l de mâne ca cămășii. "Ești iar departe." Luca a clipit, revenind la prezent. "Scuze, iubito. Mă gândeam la muncă." Maria s-a încruntat, un gest pe care îl făcea când era îngrijorată și care îi strângea mereu inima lui Luca. "Te gândești mult la muncă în ultima vreme. Uneori mi-e teamă că o să uiți de mine." Cuvintele l-au lovit pe Luca ca un pumn în stomac. S-a oprit imediat, a îngenunchiat pe trotuar pentru a fi la înălțimea fiicei sale și i-a cuprins umerii cu blândețe. "Maria Popescu, uită-te la mine." Fetița și-a ridicat ochii, iar Luca a văzut lacrimi amenințând să cadă. "Niciodată, niciodată nu voi uita de tine. Ești cel mai important lucru din viața mea. Tot ce fac, fiecare oră pe care o muncesc, este pentru tine. Ca să avem o viață bună, ca să poți învăța, ca să ai tot ce meriți." "Dar eu nu am nevoie de multe lucruri, tati," a spus Maria, și vocea i-a ieșit subțire. "Am nevoie doar de tine." Luca a simțit cum îl ustură ochii. A tras-o pe fiica sa într-o îmbrățișare strânsă, respirând adânc pentru a-și controla emoția. "Știu, prințeso, și mai, întotdeauna s-a îndepărtat puțin, ștergând o lacrimă care se prelinsese pe obrazul ei. "Voi încerca să lucrez mai puțin, bine? Voi încerca să fiu mai prezent, promit." În acea după-amiază, la ora 2 fix, Luca era la recepția resortului Litoralul de Aur. Își schimbase uniforma de lucru cu o pereche de blugi curați și o cămașă simplă, dar bine călcată. Căra geanta cu echipamente de testare pentru sistemele de securitate. Recepționera, o tânără cu un zâmbet profesional, l-a servit prompt. "Bună ziua! Am o întâlnire cu doamna Beatrice Ionescu," a spus Luca, iar recepționera a verificat ceva pe calculator înainte de a încuviința și a lua telefonul. Câteva minute mai târziu, Beatrice a apărut în holul de la intrare. La lumina zilei, Luca a putut-o vedea mai bine. Purta o rochie midi bleu marin, care se potrivea perfect cu ochii ei închiși la culoare, părul lăsat liber, căzându-i în valuri delicate pe umeri. Era diferită de executiva severă din noaptea precedentă. Părea mai tânără, mai accesibilă, dar oboseala încă îi marca chipul. "Luca," a spus ea, și era un ton cald în vocea ei. "Mulțumesc că ai venit, hai la biroul meu." În timp ce mergeau pe coridoarele resortului, Beatrice îi explica structura sistemului de securitate. Camere în toate punctele strategice, alarme conectate la o centrală, control de acces digital în zonele restricționate.
Totul părea impecabil pe hârtie, dar Luca, cu ochiul său antrenat, a început să observe mici defecte. O cameră cu un unghi prost, un senzor prost poziționat, puncte oarbe pe unde cineva ar putea trece neobservat. Au petrecut ore întregi parcurgând resortul, Luca luând notițe, făcând fotografii, testând echipamente. Beatrice îl însoțea peste tot, punând întrebări inteligente, absorbind informații. Luca a fost impresionat de rapiditatea cu care înțelegea conceptele tehnice. În timpul unei pauze de cafea, în biroul ei, o cameră elegantă cu vedere la mare, Beatrice l-a întrebat despre Maria. "Cum a fost să o lași la școală azi?" a întrebat ea, servind cafea pentru amândoi în cești fine de porțelan. Luca a acceptat ceașca, simțindu-se puțin ne la locul lui în acel mediu luxos. "A fost bine," a răspuns el, dar a spus ceva ce m-a îngrijorat. A spus că îi e teamă că o voi uita pentru că mă gândesc prea mult la muncă." A clătinat din cap. "Niciodată nu mi-am imaginat că fiica mea de 6 ani s-ar simți așa." Beatrice s-a așezat pe scaunul din fața lui, ținând propria ceașcă cu ambele mâini. "Copiii observă mai mult decât ne imaginăm," a spus ea încet. "Eu observam când părinții mei erau îngrijorați, chiar și când încercau să ascundă. Simțeam povara pe care o purtau, chiar fără să înțeleg complet." Luca a privit-o, văzând pentru prima dată nu executiva puternică, ci fiica ce își pierduse recent părinții. "Trebuie să fie greu," a spus el, "să preiei totul singură, mai ales pierzându-i atât de brusc." Beatrice și-a întors privirea spre fereastră, unde marea strălucea sub soarele de după amiază. "E ca și cum pământul ar fi dispărut," a mărturisit ea. "Într-o zi erau aici conducând totul cu atâta ușurință, iar a doua zi stăteam pe acest scaun, fără să am habar cum să umplu golul pe care l-au lăsat." A făcut o pauză, luând o înghițitură de cafea. "Uneori mă trezesc crezând că încă îi pot suna să le cer un sfat. Apoi îmi amintesc că nu pot și trebuie să iau toate deciziile singură." Luca a simțit o conexiune profundă cu acele cuvinte. "Înțeleg perfect," a spus el. "Când a murit Camelia, Maria era foarte mică. Nu știam cum voi fi tată singur. Nu știam cum să schimb un scutec, cum să calmez un plâns în miez de noapte, cum să fac un copil să mănânce când voia doar să se joace." A zâmbit cu tristețe. "Am învățat totul greșind și încă greșesc mult." "Dar ești prezent," a spus Beatrice, privindu-l direct în ochi. "Asta e ceea ce contează. Maria are un tată care o iubește, care muncește din greu pentru ea, care este acolo în fiecare zi. Asta valorează mai mult decât orice perfecțiune." Luca a simțit cum îi se strânge pieptul de sinceritate a acelor cuvinte. "Mulțumesc," a murmurat el. Beatrice a încuviințat și pentru o clipă au rămas într-o tăcere confortabilă, doi străini uniți de experiența comună a pierderii și a responsabilității. Momentul a fost întrerupt de ușa biroului care s-a deschis brusc. Un bărbat a intrat fără să bată, înalt, de vârstă mijlocie, purtând un costum scump și o expresie de dispreț. Albert Ionescu, unchiul lui Beatrice. Luca a simțit imediat tensiunea care a intrat în cameră odată cu el. "Beatrice," a spus Albert, ignorându-l complet pe Luca. "Trebuie să vorbim despre propunerea consorțiului. Au mărit din nou oferta. Ar fi o nebunie să refuzi." Beatrice s-a ridicat, iar Luca i-a văzut postura schimbându-se instantaneu. Vulnerabilitatea de cu câteva momente în urmă a dispărut, înlocuită de executiva de oțel. "Unchiule Albert, ți-am spus deja că nu sunt interesată să vând. Această companie este moștenirea părinților mei și o voi onora." Albert a pufnit privindu-l în sfârșit pe Luca cu un dispreț prost mascat. "Și cine e ăsta? Încă unul dintre proiectele tale de caritate?" Luca a simțit furia crescând, dar a rămas calm. "Albert, acesta este Luca Popescu," a spus Beatrice, iar vocea ei avea un ton glacial. "Este un consultant de securitate pe care îl angajez. Și îți sugerez să-ți revizuiești tonul." Albert a râs scurt și fără umor. "Consultant de securitate, așa îi spunem acum. Beatrice, ești înconjurată de oameni nepotriviți, iei decizii greșite. Acest resort pierde bani, am avut 3 incidente grave în ultimele săptămâni și tu insiști să te joci de afacerii ta." "Nu mă joc," a replicat Beatrice, cu mâinile strânse în pumni pe lângă corp.
Lucrez pentru a descoperi cine ne sabotează operațiunile și când voi descoperi vor exista consecințe. Albert a privit-o cu o expresie pe care Luca nu a putut-o descifra complet, dar care avea ceva calculat. Sabotaj, a repetat el, clătinând din cap. Întotdeauna ai fost dramatică, Beatrice. Uneori lucrurile pur și simplu merg prost. Nu există conspirații, nu există răufăcători. Există doar management prost. Domnule Ionescu, s-a auzit Luca spunând, și amândoi s-au întors să-l privească de parcă uitaseră că era acolo. Firele tăiate pe care le-am găsit ieri au fost tăiate intenționat. De cineva cu cunoștințe tehnice. Asta nu a fost nici accident, nici management prost. A fost sabotaj deliberat. Albert l-a privit de sus până jos cu dispreț. Și dumneata ești expert în ce anume? În reparat becuri? Luca a simțit cum îi fierbe sângele, dar Beatrice a fost cea care a răspuns făcând un pas în față, așezându-se aproape între ei. El este expert în a recunoaște când ceva nu este în regulă, ceea ce e mai mult decât pot spune despre tine în ultima vreme, unchiule. Acum, dacă îmi permiți, am treabă de făcut. Albert a privit-o pentru o clipă lungă, apoi a încuvințat scurt. Să vedem cât timp poți menține încăpățânarea asta, dragă nepoată. Când compania se va scufunda de tot, să nu spui că nu am încercat să te ajut. A ieșit trântind ușa, iar tăcerea care a rămas era grea. Beatrice a rămas în picioare câteva secunde înainte de a se așeza din nou, trecându-și mâinile peste față. Scuze pentru asta, a spus ea obosită. Unchiul meu crede că el ar trebui să fie la conducerea companiei. Crede că sunt prea tânără, prea neexperimentată, prea emotivă. Luca s-a așezat și el, alegându-și cuvintele cu grijă. Pare foarte interesat de vânzare. Beatrice a încuvințat, pentru că ar primi un comision generos dacă vânzarea s-ar concretiza. Și pentru că întotdeauna și-a dorit ce avea tatăl meu. După amiaza a continuat, dar energia se schimbase. Luca și-a finalizat evaluarea și a pregătit un raport preliminar. Existau multiple vulnerabilități în sistemul de securitate, puncte care puteau fi exploatate de cineva care știa ce face. Când a terminat de prezentat descoperirile sale, Beatrice era palidă. Cât timp pentru a corecta toate astea? A întrebat ea. Luca a calculat. Cam 2 săptămâni, poate 3, dacă pot lucra câteva ore pe zi. Ar trebui să fie după ora 3 după amiaza, când Maria e la școală. Beatrice a încuvințat. Poți începe de mâine. Voi plăti diurnă completă, plus materialul necesar. Luca a ezitat. Doamna Ionescu, Beatrice, l-a corectat ea. Beatrice, are început el, simțind ciudățenia de a-i folosi doar prenumele. Asta va costa mulți bani. Poate mai mult decât doriți să investiți în mine acum. Beatrice l-a privit direct în ochi. Nu e vorba de bani, Luca. E vorba de a avea încredere în persoana potrivită. Și eu am încredere în tine. A făcut o pauză. Nu știu de ce, având în vedere că ne-am cunoscut ieri, dar am încredere. Luca a simțit ceva mișcându-se în pieptul său. Ceva ce nu mai simțise de mult timp. Mulțumesc, a spus el simplu. Voi onora această încredere. În timp ce se pregătea să plece, Beatrice l-a însoțit până la ușă. Luca, l-a strigat ea când era pe punctul de a pleca. Mulțumesc, pentru că ești aici, pentru că crezi că ceva este în neregulă, pentru că nu mă faci să mă simt nebună. Luca a zâmbit. Nu ești nebună, Beatrice. Ai dreptate și vom descoperi cine se află în spatele acestui lucru. În acea seară, după ce a adormit-o pe Maria, Luca s-a așezat pe canapeaua mică din sufragerie și s-a gândit la tot ce se întâmplase în ultimele 24 de ore. Cunoscuse o femeie extraordinară, intrase într-o lume complet diferită de a sa și cumva devenise parte a ceva mai mare decât o simplă lucrare de întreținere. A luat telefonul și s-a uitat la fotografia lui Beatrice pe care i-o trimisese cu detaliile contractului. Chiar și într-o fotografie corporativă era ceva în ochii ei care îl atrăgea. Un amestec de forță și vulnerabilitate pe care îl recunoștea pentru că vedea același lucru în el însuși. Și în timp ce luna lumina blând sufrageria mică a casei sale modeste, Luca Popescu a înțeles că începea să-i pese de Beatrice Ionescu într-un mod care depășea cu mult profesionalismul.
și asta îl speria la fel de mult pe cât îl entuziasma. Următoarele 2 săptămâni au trecut într-o rutină care a devenit ciudat de confortabilă pentru Luca. În fiecare după-amiază, după ce o lăsa pe Maria la școală, mergea la resortul Litoralul de Aur și lucra la actualizarea sistemului de securitate. Beatrice era mereu prin preajmă, uneori lucrând în biroul ei în timp ce el instala camere, alteori însoțindu-l pe coridoare, punând întrebări, învățând. Au dezvoltat un ritm natural, conversații care începeau despre muncă, dar adesea derivau spre subiecte mai personale. Luca a descoperit că Beatrice adora astronomia și că petrecea nopți nedormite privind stelele când anxietatea nu o lăsa să doarmă. Beatrice a descoperit că Luca făcea cele mai bune clătite din lume, potrivit Mariei, și că avea o colecție de filme vechi pe care le viziona cu fiica sa în weekenduri. Vineri, în a doua săptămână, totul s-a schimbat din nou. Luca termina de instalat o cameră în zona de serviciu când a observat ceva ciudat în jurnalele sistemului vechi. Cineva accesase camera de control electric de 3 ori în ultimele săptămâni, mereu la aceeași oră, mereu folosind un card de acces care ar fi trebuit să fie dezactivat. A imprimat rapoartele și a mers direct la biroul lui Beatrice. Ea era la telefon, dar văzând expresia de pe chipul lui, a încheiat rapid apelul. "Ce s-a întâmplat?" a întrebat ea, ridicându-se deja. Luca a întins hârtiile pe biroul ei. Cineva cu acces administrativ a intrat în camera de control în orele de trafic redus. Și uite aici, a arătat el spre o linie specifică. Cardul folosit a fost înregistrat pe numele unui angajat care a fost concediat acum 3 luni. Beatrice a luat hârtiile, ochii ei parcurgând rapid informațiile. Cum e posibil? Dacă angajatul a fost concediat, cardul ar fi trebuit dezactivat. Ar fi trebuit, a fost de acord Luca, dar cineva l-a reactivat. Cineva cu acces la sistemul administrativ. A făcut o pauză, știind că ceea ce urma să spună va fi greu de auzit. Beatrice, doar 3 persoane au acest nivel de acces. Tu, directorul tău general și unchiul tău, Albert. Beatrice a pălit. Nu, a clătinat ea din cap. Nu ar face asta. E familie. Poate nu e de acord cu deciziile mele, poate e dificil, dar nu și-ar sabota propria companie. Luca nu a spus nimic, doar a privit-o cu înțelegere. Beatrice s-a așezat greu pe scaun, cu mâinile tremurând ușor în timp ce ținea rapoartele. "De ce?" a șoptit ea. "Dacă vrea să vând, de ce să distrugă ceea ce încercăm să vindem?" "Pentru a reduce valoarea," a răspuns Luca încet. "Dacă resortul are probleme constante, valorează mai puțin. Și dacă valorează mai puțin, devii mai disperată să vinzi. Și când în sfârșit vinzi, probabil la un preț mai mic, cine crezi că va fi gata să cumpere la preț de nimic și apoi să revândă la valoarea reală?" Înțelegerea a lovit-o pe Beatrice ca un val. Va distruge compania, va forța o vânzare disperată, va cumpăra pentru o fracțiune din valoare și apoi va revinde când totul va funcționa din nou normal. "Exact," a spus Luca. "Și el rămâne nu doar cu un comision pentru vânzarea inițială, ci cu tot profitul din revânzare." Beatrice și-a acoperit fața cu mâinile, iar Luca i-a văzut umerii tremurând. A vrut să meargă la ea, să o consoleze, dar nu știa dacă ar fi fost potrivit. Apoi Beatrice și-a ridicat fața și nu erau lacrimi, ci doar o determinare rece. "Îl vom prinde," a spus ea. "Vom aduna fiecare dovadă, fiecare probă și îl vom expune." Luca a încuviințat. "Voi instala camere suplimentare în punctele strategice, discrete. Dacă se întoarce, vom avea înregistrare video." Beatrice a fost de acord și apoi, surprinzător, a întins mâna și a atins brațul lui Luca. "Mulțumesc," a spus ea încet, "pentru că ești aici, pentru că nu renunți, pentru că mă crezi." Luca s-a uitat la locul unde mâna ei se odihnea pe brațul său, simțind căldura acelei atingeri prin mâneca cămășii. "E ușor să te cred, Beatrice," a răspuns el, și vocea i-a ieșit mai joasă decât intenționase. "Ești una dintre cele mai puternice persoane pe care le-am cunoscut vreodată." Beatrice l-a privit și ceva a trecut între ei, ceva ce niciunul nu era pregătit să numească, dar pe care amândoi îl simțeau clar. Momentul a fost întrerupt de secretara care a intrat să o anunțe despre o ședință și s-au îndepărtat rapid, dar acea atingere
a rămas arzând pe pielea lui Luca ore în șir după aceea. În acel weekend, Luca a avut o idee. Maria întrebase în mod repetat despre doamna de la resort, curioasă despre această persoană care ocupa atât de mult gândurile tatălui ei. A decis că poate era timpul să le prezinte. Sâmbătă dimineața a sunat-o pe Beatrice. Ea a răspuns la al treilea apel, iar Luca putea auzi zgomotul mării în spatele ei. Era pe plaja din fața resortului. Beatrice, a început el, puțin emoționat. Știu că e weekend și probabil te odihnești, dar... Maria a întrebat dacă te-ar putea cunoaște. Dacă nu e deranj, desigur. A urmat o pauză la celălalt capăt al firului, iar Luca a început să regrete că a sunat. Dar apoi Beatrice a răspuns și era o blândețe în vocea ei pe care nu o mai auzise niciodată. Mi-ar plăcea enorm să o cunosc pe Maria. Puteți veni să luați micul dejun aici. Există o zonă a restaurantului care este liniștită în weekenduri. 2 ore mai târziu, Luca și Maria intrau în resort. Fetița purta rochia albastră pe care i-o cumpărase tatăl ei, părul prins în 2 codițe atente, ochii mari, în timp ce privea totul în jur. "E foarte frumos aici, tati," a șoptit ea, de parcă i-ar fi fost frică să vorbească tare. Luca a strâns-o de mână. "Așa e, prințeso. Dar îți amintești ce am vorbit? Poți vorbi normal. Nu trebuie să-ți fie frică." Beatrice îi aștepta la o masă cu vedere la grădină și când Luca a văzut-o, inima i-a sărit din piept. Purta o rochie lejeră de bumbac alb, părul lăsat liber, fără machiaj, și era mai frumoasă decât o văzuse vreodată. Dar momentul în care s-a uitat la Maria și întregul ei chip s-a luminat cu un zâmbet sincer, a fost cel în care Luca a simțit ceva strângându-i se în piept. "Tu trebuie să fii Maria," a spus Beatrice, îngenunchind pentru a fi la înălțimea fetiței. "Tatăl tău mi-a povestit atât de multe despre tine." Maria s-a uitat la tatăl ei, care a încuviințat încurajator, apoi s-a întors la Beatrice. "Și el a vorbit despre tine," a spus fetița cu onestitatea brutală a copiilor. "A spus că ești foarte deșteaptă și foarte frumoasă și că ești tristă pentru că ți-ai pierdut și tu părinții. Mama mea a murit când eram mică, așa că știu că e urât." Beatrice a clipit rapid, clar surprinsă și atinsă de franchețea fetiței. A clipit de mai multe ori, controlându-și emoția. "E foarte urât," într-adevăr a fost ea de acord încet. "Dar știi ce ajută? Să găsești oameni speciali care înțeleg, ca tine și tatăl tău." Micul dejun a fost surprinzător de ușor. Maria, după timiditatea inițială, a început să sporovăiască despre școală, despre cărțile ei preferate, despre cum voia să devină astronaut când va crește. Beatrice asculta totul cu o atenție sinceră, punând întrebări, împărtășind propriile povești despre când era copil și visa să devină om de știință. Luca le privea pe cele două interacționând și simțea ceva ce nu mai simțise de ani de zile. Speranță. Speranța că poate, doar poate, nu, erau destinați să trăiască mereu doar ei doi împotriva lumii. După micul dejun, Maria a cerut să vadă plaja și cei 3 au mers pe nisip. Maria alerga înainte, adunând scoici, în timp ce Luca și Beatrice mergeau unul lângă altul. "E incredibilă," a spus Beatrice privind-o pe fetiță. "Ai făcut o treabă minunată cu ea, Luca." Luca a zâmbit. "Ea m-a salvat," a mărturisit el. "După ce a murit Camelia, nu știam cum să continui, dar Maria avea nevoie de mine, așa că am continuat, pentru ea. Și undeva pe parcurs am învățat să trăiesc din nou." Beatrice s-a oprit privindu-l. "Exact așa mă simt și eu acum, ca și cum aș continua doar pentru că trebuie, nu pentru că vreau." Luca a privit-o, văzând vulnerabilitatea în acei ochi închiși la culoare. "Va fi mai bine," a spus el încet. "Nu devine ușor, dar devine posibil. Și nu trebuie să o faci singură." Beatrice i-a susținut privirea. "Simt că nu sunt singură când ești tu prin preajmă," a recunoscut ea. "E ciudat pentru că abia ne cunoaștem, dar..." "Înțeleg," a întrerupt-o Luca. "Simt la fel." Au rămas acolo, stând pe nisip, cu sunetul valurilor în jur, cu Maria râzând în depărtare. Și ceva s-a schimbat definitiv între ei în acel moment. Nu mai era doar atracție sau o legătură profesională. Era ceva mai profund, mai înfricoșător, mai real. Luca a făcut un pas înainte, iar Beatrice
nu s-a dat înapoi. El a ridicat mâna ezitant și i-a atins fața cu blândețe. Beatrice a închis ochii la atingerea lui, iar când i-a deschis din nou, străluceau. Tati! Vocea Mariei a rupt momentul. Uite scoica asta, e gigantică. S-au îndepărtat rapid, dar amândoi zâmbeau. Luca s-a dus la fiica sa, a examinat scoica, i-a lăudat descoperirea. Dar când s-a uitat înapoi, Beatrice era încă acolo, stând pe nisip, și felul în care îl privea i-a făcut inima să bată mai repede. În acea seară, după ce Maria a adormit, Luca a găsit un plic sub ușă. Înăuntru era o scrisoare scrisă cu caligrafia atentă a unui copil. Era de la Maria adresată lui Beatrice. Tati, scria în scrisoare, știu că ești tristă singură și tatăl meu e trist uneori, chiar și când zâmbește. Dar azi amândoi ați părut fericiți pe plajă. Mi-a plăcut mult de tine. Ai putea fi prietena mea și poate, dacă vrei, ai putea lua cina cu noi într-o zi. Tata face cele mai bune clătite. Cu drag, Maria. Alături era un desen, arătând 3 persoane ținându-se de mână pe plajă. Luca a simțit cum îl ustură ochii. A luat telefonul și i-a trimis o fotografie a scrisorii lui Beatrice. Ea a răspuns câteva minute mai târziu. Pot să o păstrez? Luca a tastat. E a ta. Beatrice a răspuns. Cină mâine. Luca a zâmbit la telefon. Va fi o onoare. Dar luni, totul s-a prăbușit. Luca a ajuns la resort și a găsit agenți de pază așteptându-l la intrare. A fost condus într-o cameră unde îl aștepta Albert Ionescu, împreună cu directorul general al resortului și 2 avocați. Domnule Popescu, a spus Albert cu o simpatie falsă, avem câteva întrebări despre nereguli descoperite la camerele de securitate. Luca a simțit cum îi se strânge stomacul. Ce nereguli? Albert a împins câteva fotografii pe masă. Erau imagini cu Luca lucrând la sisteme, dar editate astfel încât să pară că deconecta camere în loc să le instaleze. În plus, a continuat Albert, avem rapoarte că ați accesat zone restricționate fără autorizație și că o cantitate semnificativă de echipamente scumpe a fost înregistrată pe numele dumneavoastră, dar nu a fost niciodată instalată. Sunteți acuzat de furt și sabotaj. Luca s-a ridicat brusc. Asta e o minciună. Totul e o minciună și știi asta. Albert a zâmbit rece. Am toată documentația necesară. Și martori. V-ați folosit poziția de încredere pentru a o manipula pe nepoata mea și a fura de la această companie. Ușa s-a deschis și Beatrice a intrat în fugă. Ce se întâmplă aici? A cerut ea să știe. Albert, ce faci? Protejez compania noastră de un infractor, a răspuns Albert calm. Consultantul tău de securitate a folosit accesul pe care i l-ai acordat cu naivitate pentru a ne fura. Am toate dovezile. Beatrice s-a uitat la fotografii, la documente, iar Luca a văzut momentul de îndoială traversându-i chipul. Nu, a spus el, cu vocea disperată. Beatrice, mă cunoști. Știi cine sunt. Totul e o înscenare. Te cunosc? A întrebat Beatrice și vocea i-a ieșit ciudată. Ne cunoaștem de doar 3 săptămâni. Cum pot fi sigură? Luca a simțit ca și cum ar fi primit un pumn. Îndoiala din ochii ei durea mai mult decât orice acuzație. Albert a zâmbit, știind că a câștigat. Beatrice, fii rezonabilă. Acest om a văzut o oportunitate și a profitat. Erai vulnerabilă, singură, și el a exploatat asta. E cea mai veche poveste din lume. Luca a privit-o pe Beatrice, implorând-o în tăcere să-l creadă, dar ea și-a ferit privirea. Domnule Popescu, a spus ea formal, și folosirea numelui de familie a tăiat ca un cuțit. Până când se va clarifica acest lucru, accesul dumneavoastră la resort este suspendat. Luca a încuvințat lent, luându-și geanta. Înțeleg, a spus el cu vocea lipsită de viață, când vei fi gata să asculți adevărul, știi unde să mă găsești. A mers spre ușă, s-a oprit, s-a întors o ultimă dată. Maria ți-a scris o scrisoare despre cât de fericiți eram pe plajă, despre speranța unei familii. Sper să te gândești la asta înainte de a decide în cine să crezi. A ieșit fără să se uita înapoi, dar dacă s-ar fi uitat, ar fi văzut-o pe Beatrice începând să plângă în tăcere, în timp ce Albert zâmbea triumfător. Luca a petrecut 3 zile fără să iasă din casă,
având grijă doar de Maria și încercând să proceseze ce se întâmplase. Fetița a observat că ceva nu era în regulă, că tatăl ei era mai tăcut decât de obicei, dar nu a întrebat direct. Până joi dimineața, în timp ce luau micul dejun, ea a spus: "Nu o să o mai vezi pe doamna frumoasă de pe plajă, nu-i așa?" Luca s-a uitat la fiica sa, surprins de percepția ei. "De ce crezi asta, prințeso?" Maria a ridicat din umeri, amestecând înclătitele din farfurie. "Ai fața aia pe care o aveai când a murit mami, ca și cum ai fi pierdut ceva important." Luca a simțit cum îi se strânge pieptul. "E complicat, iubito. Uneori oamenii nu au încredere în noi, chiar și atunci când ar trebui." Maria s-a încruntat. "Dar tu nu ai făcut nimic greșit. Tu nu faci niciodată." Luca a zâmbit trist. "Mulțumesc că mă crezi, Maria, chiar și atunci când nu toată lumea o face." Fetița a tăcut o clipă, apoi a spus ceva ce avea să schimbe totul. "Tati, tu spui mereu că atunci când mi-e frică de ceva, nu trebuie să fug. Trebuie să înfrunt. Atunci de ce fugi tu acum?" Luca s-a uitat la fiica sa de 6 ani, impresionat de înțelepciunea din acele cuvinte. "Ai dreptate," a recunoscut el. "Mi-e frică să nu fiu rănit mai mult, așa că fug. Dar asta nu e corect, nu-i așa?" Maria a clătinat din cap. "Trebuie să lupți, tati. Doamna frumoasă are nevoie de tine și cred că și tu ai nevoie de ea." În acel moment, Luca a luat o decizie. A luat telefonul și l-a sunat pe Marian, vechiul său coleg care încă lucra la resort. "Am nevoie de o favoare," a spus el. "Trebuie să intru în sistemul de securitate o ultimă dată." Marian a ezitat. "Luca, ai fost acuzat de furt. Dacă te ajut, îmi pot pierde slujba." "Știu," a răspuns Luca. "Nu te voi învinovăți dacă spui nu, dar adevărul este în acele sisteme și Beatrice merită să știe adevărul." A urmat o pauză lungă. "Miezul nopții," a spus în cele din urmă Marian. "Intrarea angajaților. Las ușa deschisă, ai 30 de minute." În acea noapte, Luca s-a întors la resortul Litoralul de Aur ca o fantomă. Marian îl aștepta conform promisiunii și împreună au mers la camera de control. Luca știa exact ce să caute. Și-a conectat laptopul la sistem și a început să caute fișierele originale, cele care nu fusese reeditate. Știa că Albert era inteligent, dar știa și că nimeni nu șterge totul perfect. Întotdeauna rămâne o urmă. I-a luat 20 de minute, dar în cele din urmă a găsit imaginile originale ale camerelor, arătându-l nu pe el sabotând, ci pe Albert făcând exact asta. Și mai mult, a găsit e-mail-uri șterse între Albert și consorțiul care voia să cumpere resortul, detaliind planul de sabotaj și cumpărare ulterioară. Luca a copiat totul pe un stick de memorie, inclusiv înregistrările din ultimele săptămâni care îl arătau pe Albert accesând zone restricționate, deconectând sisteme, plantând dovezi. Avea tot ce îi trebuia. Acum trebuia doar să o facă pe Beatrice să asculte. I-a trimis un mesaj. "Știu că nu ai încredere în mine acum, dar trebuie să vezi ceva. Mâine, la 7 dimineața, în biroul tău. Dacă după asta încă vei crede că sunt vinovat, voi pleca și nu mă voi mai întoarce niciodată. Dar îmi datorezi asta. Meriți să știi adevărul." Beatrice nu a răspuns, dar a doua zi dimineață, când Luca a ajuns la resort la 7 fix, ea era acolo. Părea obosită, cu cearcăne adânci, dar era prezentă. "Asta nu schimbă nimic," a spus ea înainte ca el să poată vorbi. "Dovezile împotriva ta sunt foarte clare." Luca a pus laptopul pe masă. "Uită-te mai întâi, apoi decizi." A deschis fișierele și a început să ruleze videoclipurile. Beatrice a privit într-o tăcere crescândă. L-a văzut pe Albert tăind fire, deconectând camere, accesând sistemul folosind cardul furat. A citit e-mail-urile care detaliau întreaga schemă. A văzut dovezile modului în care imaginile care îl incriminau pe Luca fusese reeditate. Când totul s-a terminat, plângea. "Cum am putut să mă îndoiesc de tine?" a șoptit ea. "Cum am putut să-l las să mă manipuleze așa?" Luca a ocolit biroul și a îngenunchiat în fața ei. "Pentru că e familie. Pentru că ai vrut să crezi că te iubește. Pentru că ești obosită și singură și a fost mai ușor să crezi minciuna decât să înfrunți trădarea." "Înțeleg, Beatrice. Nu sunt supărat." Beatrice i-a cuprins fața cu mâinile. "Dar ar trebui să fii. Te-am abandonat.
M-am îndoit de tine după tot ce ai făcut pentru mine. Luca i-a acoperit mâinile cu ale sale. Erai speriată și ești iertată. Întrebarea este ce facem acum? Beatrice și-a șters lacrimile, iar Luca a văzut executiva de oțel revenind. Vom expune totul. Vom arăta Consiliului de Administrație, investitorilor, tuturor ce a făcut și vom salva această companie. S-a uitat la Luca. Dar nu pot face asta singură. Am nevoie de tine. Nu doar ca consultant, ci ca... A ezitat, căutând cuvintele potrivite. Ca cineva în care am încredere deplină. Ca cineva care mă face să vreau să fiu mai bună. Ca cineva pe care eu... S-a oprit, incapabilă să continue. Luca a terminat pentru ea. Ca cineva pe care îl iubești? Beatrice l-a privit surprinsă de îndrăzneală, dar apoi a încuvințat lent. Da, cred că da. Știu că e o nebunie, ne cunoaștem de mai puțin de o lună, dar și eu te iubesc. A întrerupt-o Luca și a spune asta cu voce tare a făcut totul să pară mai real, mai înfricoșător, mai minunat. Cred că m-am îndrăgostit de tine în acea primă noapte, când erai atât de speriată, dar te prefăceai puternică. Când am recunoscut în tine aceeași durere pe care o port și eu. S-au privit pentru o clipă lungă, apoi Beatrice l-a tras pe Luca într-un sărut. A fost blând la început, ezitant, dom, inimii rănite, testând posibilitatea a ceva nou. Dar apoi s-a adâncit, devenind o promisiune, un angajament, o alegere. Când s-au despărțit, amândoi zâmbeau în ciuda lacrimilor. Deci, a spus Beatrice, cu vocea încă puțin tremurândă, prindem un unchi trădător. Luca a zâmbit. Prindem un unchi trădător. Adunarea generală extraordinară a fost convocată pentru după amiaza aceleiași zile. Toți membrii Consiliului de Administrație erau prezenți, alături de principalii investitori și directori. Albert a intrat încrezător, sigur de victoria sa. Compania era în criză, cifrele erau proaste și avea sprijinul majorității pentru a forța vânzarea. Dar apoi, Beatrice a început prezentarea, iar Luca a văzut momentul exact în care Albert și-a dat seama că a pierdut. Dovezile erau de necontestat, videoclipurile, e-mail-urile, jurnalele de acces. Totul construia o imagine perfectă a unui sabotaj sistematic. Albert a încercat să se apere, invocând manipulare, montaj, conspirație. Dar când chiar și aliații săi din Consiliu au început să se distanțeze de el, a știut că s-a terminat. Poliția a fost chemată, iar Albert Ionescu a fost luat în custodie, în timp ce Beatrice privea cu un amestec de tristețe și ușurare. După ce toată lumea a plecat, Beatrice și Luca au rămas singuri în birou. S-a terminat, a spus ea, părând epuizată. Chiar s-a terminat. Luca a tras-o într-o îmbrățișare, iar ea și-a permis să se prăbușească puțin, plângând la pieptul lui. Îmi pare rău că a trebuit să fie așa, a murmurat el. Știu că era familie. Beatrice s-a îndepărtat, ștergându-și ochii. Era, dar familia adevărată nu trădează. Familia adevărată îți stă alături. Cum ai stat tu? Cum a stat Maria, chiar fără să mă cunoască bine? Apropo de Maria, a spus Luca zâmbind, o să vrea să știe dacă te poate vedea din nou. Beatrice a zâmbit prima dată când a zâmbit sincer în ultimele zile. Mi-ar plăcea enorm să o văd pe Maria. De fapt a făcut o pauză, roșind ușor. Invitația aceea la clătite mai e valabilă? Luca a râs. Întotdeauna. În fiecare sâmbătă dimineață, dacă vrei. În lunile următoare, multe s-au schimbat. Beatrice a implementat modelul cooperativ pe care îl avea în minte, transformând angajații și clienții în parte activă a managementului. Resortul nu doar că s-a redresat, ci a prosperat într-un mod în care nu o mai făcuse niciodată. Luca și-a deschis propria firmă de consultanță în securitate, angajând alți tehnicieni ca el, oameni buni care aveau nevoie doar de o oportunitate. Și încet, cu grijă, Luca, Beatrice și Maria au început să construiască ceva ce niciunul dintre ei nu plănuise, dar toți își doreau profund, o familie. Maria a fost prima care a numit-o pe Beatrice mama de suflet. A fost într-o sâmbătă dimineața la 6 luni după adunarea generală. Erau în bucătărie, Luca făcea clătite, Beatrice o ajuta pe Maria cu un proiect de științe despre stele. Mama de suflet, a spus Maria nonșalant, poți să-mi dai cartea aia?
Beatrice a înghețat, ochii umplându-i se imediat de lacrimi. Maria a privit-o îngrijorată. Am spus greșit? Pot să-ți spun așa? Beatrice a tras-o pe fetiță într-o îmbrățișare strânsă. Poți, a șoptit ea. Te rog, poți să-mi spui mereu așa. Nunta a fost simplă, pe plaja unde se plimbaseră în acea primă zi cu Maria. Puțini oameni, multe flori și sunetul valurilor ca muzică. Maria a fost domnișoară de onoare, cu rochia ei albastră, împrăștiind petale cu o seriozitate adorabilă. Când Luca și Beatrice și-au rostit jurămintele, au vorbit despre găsirea luminii în întuneric, despre familiile pe care ți le alegi, despre dragostea care se naște din reziliență și adevăr. Și când s-au sărutat, Maria a aplaudat atât de tare încât toți au râs. 2 ani mai târziu s-a născut Mihai, cu ochii tatălui și zâmbetul mamei. Maria a fost cea mai devotată soră pe care un copil și-ar fi putut-o dori, ajutând cu biberoanele, cântând cântece de leagăn pe care îi le predase Beatrice, protejându-și frățiorul ca o mică gardiană feroce. Casa din Mamaia pe care o cumpăraseră împreună era mereu plină de râsete, de știință, de clătite sâmbăta și de nopți petrecute privind stelele pe terasă. Resortul a devenit un model național de management cooperativ, vizitat de studenți și oameni de afaceri care voiau să învețe. Luca, care odată repara becuri la 4 dimineața, acum ținea prelegeri despre securitate și oportunitate. Beatrice, care odată purta un imperiu singură pe umeri, acum îl împărțea cu sute de oameni cărora le păsa la fel de mult ca ei. Și Maria, fetița căreia îi fusese teamă că tatăl ei o va uita, a crescut într-o casă atât de plină de iubire, încât uneori părea că nu mai încape. Ani mai târziu, când Maria era pe punctul de a intra la universitate pentru a studia astrofizică, a găsit scrisoarea pe care i-o scrisese lui Beatrice în acea primă zi. A citit-o cu voce tare la cină și toți au râs și au plâns amintindu-și cum a început totul. Ai știut de la început, i-a spus Luca fiicei sale. Ai știut înaintea noastră. Maria a zâmbit. Știam doar că aveați nevoie unul de celălalt și că am putea fi fericiți împreună. S-a uitat la părinții ei, la frățiorul ei care se juca pe jos. Și am avut dreptate, nu? Beatrice și Luca s-au privit peste masă, cu mâinile împreunate, și au răspuns la unison. Ai avut. Această poveste, care a început cu fire tăiate la 4 dimineața, s-a încheiat cu o familie întreagă, cu vise împlinite, cu o dragoste care a învins toate diferențele. S-a încheiat cu certitudinea că uneori, când lumea încă doarme și totul pare întunecat, exact atunci inimile cele mai curajoase își găsesc noua lumină. Sfârșitul poveștii. Dragi ascultători, sperăm că povestea lui Luca și a lui Beatrice v-a atins inimile. Dacă v-ați emoționat alături de ei în această călătorie a iubirii, depășirii obstacolelor și a familiei, lăsați un like, abonați-vă la canal și spuneți-ne în comentarii ce v-a marcat cel mai mult în această poveste. A fost curajul Mariei, forța lui Beatrice, perseverența lui Luca? În fiecare zi aducem povești intense ca aceasta, care dezvăluie latura cea mai profundă a sufletului uman, care arată că dragostea adevărată învinge toate barierele atunci când există adevăr, respect și curaj. Vă mulțumim mult că ne-ați urmărit până aici și vă așteptăm la următorul episod cu o altă poveste care vă va emoționa. Până atunci, fie ca viața voastră să fie plină de lumină, iubire și noi posibilități.